Da, au trecut alegerile și guvernul PNL, Ludovic Orban, trebuie să facă rost de bani pentru rectificarea bugetară. Sunt situații complicate la nivelul primăriilor, administrațiilor locale, la nivel chiar de ministere. E nevoie de bani pentru infrastructură, pentru plata unor angajamente pe fonduri europene. Sunt lucruri foarte complicate în momentul de față în ceea ce privește finanțele țării. Domnul Florin Câțu a vorbit acum câteva săptămâni, când nu era la putere, când nu era ministru de finanțe, că nu vor lua cei de la PSD prizonieri. În continuare, la Ministerul de Finanțe se lucrează cu echipa lui Darius Vâlcov și a lui Orlando Teodorovici, președinta ANAF-ului, este pusă în continuare de PSD, este ținută de cei de la PNL. Sunt probleme cu colectarea banilor, asta este o certitudine, a recunoscut-o Câțu după ce a devenit ministru de finanțe. Florin Câțu a vorbit despre gaura, despre faptul că lipsesc miliarde de lei de la fondul de pensii și că cel mai probabil vom depăși deficitul bugetar de 3%. Astăzi, pe surse, da, din zona guvernamentală, s-a confirmat faptul că deficitul va trece de 4%. Creșterea economică nu este atât de mare, a plecat Ghizdeanu de la Comisia de Prognoză și creșterea asta spectaculoasă s-a micșorat, da? Ei vorbeau despre 5, peste 5 puncte procentuale creștere economică anul ăsta, se pare că nu este atât de mare. Așadar, întrebarea este de unde vor face liberalii rost de bani. Premierul Orban a vorbit despre rectificare, pentru că, repet, toată lumea, suntem pe finalul anului, așteaptă banii ăștia la rectificare să vadă ce plăți și ce cheltuieli mai pot fi acoperite până la sfârșitul anului. Nu vă bazați pe zvonul. Vom aloca resursele financiare pentru cofinanțarea oricărui program care aduce beneficii către români. Astea sunt fitilele care sunt băgate de oameni rău intenționați, cel mai probabil din zona PSD-ului și care n-au nicio legătură cu realitatea. Veți vedea forma proiectului ordonanței de urgență, va fi făcută public și o vom adopta până la finalul acestei săptămâni. În rectificarea bugetară avem câteva obiective care le urmărim. Primul și cel mai important obiectiv este să asigurăm resursele financiare pentru toate instituțiile publice și pentru toate autoritățile locale. Resurse financiare care sunt indispensabile pentru buna funcționare. Da, domnilor, cum stă România din punct de vedere financiar, domnule Ionescu? De unde vor face rost de bani liberalii? Pentru că deficitul cel mai probabil va sări de 3%. Pentru că, bun, la venituri nu am văzut ultimele încasări, dar se stă slab. Sunt proaste. Da, problema asta așa. Ei trebuie, față de PSD, Partidul Național Liberal și asumă să facă niște plăți. Deci nu mai rostogolesc niște datorii, cum se întâmpla în alți ani, ca să se iasă bine la deficit. Statistică, exact. La deficit, da. Pe de altă parte, care e logica aici? Asta discutam și cu domnul Ialomințean și cu domnul Pei mai devreme. Ideea este că la anul ai o sarcină foarte mare pe partea de cheltuieli, și la salarii, și la pensii. Și fiind și an electoral, firește că cel puțin la pensii nu se va umbla. Acolo, eu am făcut... Să la pensii, domnule, acolo, e decizia curții, poate pe la salarii, este sau obligație poate pe legală. La Europa salarială. Este obligație legală, e foarte greu. Deci, dacă anul ăsta, eu am făcut niște socoteli de ceva vreme și am văzut că anul ăsta sunt 71,7 miliarde, v-am spus mai devreme, la pensii. Culmea este că ei inițial s-au gândit PSD-ul la începutul anului, după aia au diminuat cheltuiala și venitul aici la 68,7 și acum, dacă vedeți pe rectificare, diferența asta trebuie plătită. De unde taie, domnule Ionescu? De unde taie? Poate să se și împrumute. Ați văzut că în ultima perioadă... De la 50 de miliarde prevăzute pentru investiții. Da. În ultima acum, rectificare. Se cheltuie 10-11 în loc de 40. Aia 40,6 nici n-au existat vreodată. Aia e o prostie, da. Aia e o inepție, domnule. Chestiunea este așa. Logica este că acum ei fac plățile ca și pentru primării și pe TVA unde au restanțe. Rămâne problemă destul de mare, mă rog, acolo nu aveau decât împrumuturi din trezorerie pentru fondul de dezvoltare și investiții, n-au avut decât vreo 300 de milioane în ultima perioadă și cred că bănuiesc că ăștia au rămas. Și
Și la anul, probabil că vor să se încadreze într-un deficit ceva mai mic decât ar ieși, că la anul, de pildă, comisia mergea pe un 4,3-4,6, este enorm. Și eu nu cred că guvernul PNL își permite treaba asta. Stați puțin că liberalii, când erau în opoziție, vorbeau despre împrumuturile și aici am discutat până în lungă cu dumneavoastră, cu mulți invitați. Dacă se împrumută guvernarea PSD, adică guvernarea liberală se va împrumuta, nu? Se va împrumuta că nu are de ales, domnul Mănăstire. Acum mai ales pe ultima, mai stați avem o lună de zile. Stați puțin că promisiunea politică era următoarea. Venim noi și nu o să ne mai împrumutăm, domnul Roman. Trebuie să ajustezi niște cheltuieli. De unde Dumnezeu să le tai? Să crește veniturile, să dai afară oamenii PSD-ului din sistem. Asta deci câteva precizări necesare. Să te apuci de evaziunea fiscală. La cheltuiala cu salarii, deci, dacă se pot face ajustări. Din păcate, dăm de tot felul de bombe fiscale, economice, lăsate de PSD în toate ministerele, ca să ne înțelegem foarte clar. Deci n-au lăsat doar pe aici pe acolo și au plasat bombe care să explodeze mai târziu peste tot. Pe lângă asta vorbim de o lege a salarizării bugetarilor care se aplică etapizat până în 2021. Vorbim de creșterea punctului de pensie etapizat. Lucruri de chestii pe care vi le-ați asumat, domnul Roman, să le continuați. Numai puțin, da, și le vom continua. Foarte pe scurt, așa, ca să înțeleagă toată lumea. Concedii neplătite de 11 luni, undeva la 4 miliarde de lei. Programul Național de Dezvoltare Locală, plăți restante în baza contractelor cu termene de plată la 30 de zile, după care curg penalități, ultima factură plătită în 26 septembrie. Alte 5 miliarde. 5 miliarde de lei. Da. Vorbim de lucruri care... Cum ai să nu plătești concediile oamenilor? Uite așa. Cum n-au rambursat TVA-ul? Asta nu e obligație legală, domnul Roman. Bă, da, așa. Și cine răspunde pentru... tâmpenile astea. Ei, practic, din treaba asta s-au jucat în deficit. Adică, exact așa au făcut și cu taxa auto, exact așa au făcut și cu rambursările de TVA. Le-au lăsat în spate, au mai dat pe aici, pe acolo, să fie liniște. Bun. Acum, ideea e că trebuie să găsim soluții rapid la ceea ce se întâmplă și, sigur, spuneați dumneavoastră, ne vom împruta. Da. Ca să înțeleagă toată lumea care se uită la noi. Atunci când în casă eu cheltui mai mult decât am venituri, rămân cu o gaură, care gaura asta cum o astup? Dacă mă împrumut de la dumneavoastră sau dacă mă împrumut de la o bancă? Băi, omule, uite, dăm pentru o perioadă ca să... Și ce fac? După aceea încep să cheltui mai puțin în baza celor venituri ca să-mi pot plăti datoriile. Asta am spus pentru cei care se uită la noi și poate nu înțeleg foarte exact toți ce înseamnă un deficit. Soluția din punctul nostru de vedere e una liberală. În primul rând vom umbla la partea de ceea ce înseamnă impozitarea muncii. Suntem adepții ideii să luăm mai puțin bir, ca să înțeleagă toată lumea, biruri mai puține, dar de la mai mulți. Stați puțin că o să aveți probleme cu colectarea. Numai puțin. Dacă reduceți taxa pe muncă, colectarea de bani la buget. De fiecare dată când s-a redus povara asta fiscală, pe angajat sau pe angajator, dacă o să vă uitați, s-a colectat mai mult. De ce? Pentru că lumea vrea să lucreze la vedere. Nu mai e interesat nimeni să lucreze la negru sau subteran sau așa mai departe sau să facă evaziune. Doi, ceea ce spuneți dumneavoastră, dacă facem treaba asta, o să vedeți că o să avem și mai bună colectare și asta e prima măsură. A doua chestiune. Uitați-vă că domnul Boloș, deja la Ministerul Fondurilor Europene, a reușit ceva. Sigur, poate dânsul nu-și vinde foarte bine marfa, dar din punctul meu de vedere, ca ministru, are cele mai bune rezultate până acum. Adică faptul că a reușit să scape de la dezangajare. Da. Haideți că... Numai o secundă, vă rog. Și ca colegul dumneavoastră, Florin Câțu, ministrul de finanțe, este în legătură telefonică cu noi să ne explice niște lucruri. Da, bună seara, domnule ministru. Bună seara. Mulțumesc pentru intervenție. Explicați-ne cum gândiți rectificarea asta bugetară. De unde tăiați și unde duceți bani? Bine, rectificarea bugetară știți foarte bine că este doar o prezentare a situației la momentul de față și o pornim de la ceea ce am spus acum două săptămâni, o execuție bugetară dezastruoasă. Și vă spun atunci că avem probleme pe partea de venituri în special, venituri care au fost supraestimate, bineînțeles, la începutul anului și acolo în această rectificare explicăm.
ce s-a întâmplat, dar sunt și o parte și mare parte de venituri pe fonduri europene care nu au fost realizate și nu se vor mai realiza. Deci, de aici pornim, asta este realitatea cu care pornim această rectificare bugetară și, în același timp, bineînțeles, cheltuieli care sunt mai mari decât cele care au fost bugetate, cheltuieli crescute pe ultima sută de metri. Și de aici apare și un deficit mai mare pe care deja l-am... Dați-mi un exemplu să înțelegem ce cheltuieli au fost depășite. Am văzut că deja două primeri v-au anunțat, sunt la Casa de Sănătate, avem 3 luni de zile sau 4 luni de zile aproape de concedii medicale neplătite. Aici e o sumă aproape de 1.300.000.000 de lei, deci numai aici. Avem o problemă de la contribuții. Au fost supraestimate. Florină, numai o secundă. Florină, doar o secundă te opresc. Deci da. E important să facem aici o precizare apropo de concedii. Deci avem prevederea legală, articolul 64 din Ordinul Ministrului Sănătății 15/2008, care spune foarte clar că aceste concedii trebuiau plătite în maxim 60 de zile. Punct. Da, sunt aici mai multe. Deci este o situație aici pe care am găsit-o și de aceea a fost și ați văzut că s-a luat o decizie ceea ce privește președintele Casei de Sănătate. Aici sunt neplătite. La TVA, iarăși aducem la zi plata TVA, nu mai facem acel artificiu pe care l-a făcut guvernarea anterioară să lase, să nu plătească TVA-ul, să returneze TVA-ul la timp, doar ca să micșoreze deficitul. Deci, în concluzie, plătiți aceste concedii, plătiți TVA-ul, de unde luați bani, de unde tăiați ca să plătiți asta? De unde luați bani? Mai este ceva și mai grav, pe care l-am descoperit și veți vedea în rectificare, nu au fost banii de pensii. Pentru pensii, plata pensiilor nu au fost incluși în buget. Îi vom include acum pentru ultimele două luni. La multe ministeri acești bani nu erau în buget. Domnul Câțu, asta este o informație bombă. Cum adică n-au trecut banii la pensii? Vedea rectificare că nu erau banii pentru pensii inclusi în bugetele multor ministeri. Și a trebuit să includem acum. De aici apare acest deficit mai mare. Dar avem de unde nu tăiem, pentru că dacă am fi tăiat, n-am fi avut deficitul așa de mare, de 43%. Plătim toate facturile. Așa cum am spus, nu este vina companiilor private sau a cetățenilor că am avut o guvernare care nu s-a interesat de soarta lor, dar a ceea ce am văzut că au apărut azi pe surse niște informații. Nu este vorba de tăieri. Câteva ministere au venit și ne-au spus că este imposibil în ultima lună să mai atragă fonduri, o parte din fonduri, pentru că nu mai au timp să facă acele proiecte. Și atunci ne-au spus că nu mai vor să pună cu ele în buget. Dar nu este o tăiere. Acolo este clar o administrare proastă a ceea ce au avut până acum. Deci de acolo veți lua bani din confidențarea. Dar nu se iau bani de acolo. Dar nu se iau bani să se ducă în altă parte, că acei bani nu există. Acei bani nu sunt de nicăieri. Deci atunci de unde faceți rost de bani să plătiți? Nu, eu nu înțeleg. Ne împrumut. Păi nu facem rost de bani, ne împrumutăm. Asta facem. Avem un deficit mai mare și ne împrumutăm. Trebuie să plătim cumva aceste facturi. Domnul Cățu, stați puțin. Nu este cinstit să tăiem de la unii. Domnul Cățu, de împrumutat pot să mă împrumut și eu și telespectatorii. Știu, știu. Da, deci ce e foarte frumos să te împrumuți, mai ales când te împrumuți în numele statului român. Domnul Cățu, vreau să vă întreb altceva. Dacă încasările la bugetul statului, cum stați cu evaziunea fiscală? Că eu înțeleg că în continuare dumneavoastră o țineți în funcție pe doamna Mirela Călugăreanu, pusă de PSD acolo, da? Continuați să administrați bugetul țării cu oamenii lui Darius Vâlcov și a lui Orlando Teodorovici și în continuare vă împrumutați. Eu asta văd, nu vă supărați. Da. Este o interpretare, dacă îmi dați voie, tendențioasă. Superficială. Da. Pentru că astăzi am toate aceste decizii ceea ce privește ANAF și premierul va anunța mâine câteva decizii care sunt la vârst, că veți vedea mâine. Ceea ce privește secretarii de stat. Ați schimbat 4 vicepreședinți la ANAF în această seară, da? Da. Dar pe șefa ANAF-ului o păstrați în funcție, deși a fost pusă de PSD. Da? Iar acum 3 săptămâni, domnule Câțu, vorbeați despre faptul că sunt probleme cu încasarea banilor la buget. Corect. Și atunci o să facem totul, facem în pași. Nu putem să aruncăm, să decapităm totul, să eliminăm totul. Am eliminat cei 4 vicepreședinți, secretarii de stat din finanțe au fost deja demiși din prima săptămână și acum am plurat noi. Deci noi suntem împrumuturile. Spuneți că ne împrumutăm, că e adevărat, dar eu vreau să vă... Bun, vă împrumutați. O secundă să vă zic ceva la împrumuturi. Da. Veți vedea la sfârșitul anului că la împrumuturi o să avem economie de aproape 6 milioane de lei. Deci
ne împrumutăm mai, o să ne împrumutăm mai ieftin decât s-a împrumutat până acum. Deci vedea că și acolo avem o altă strategie, deși a preluat ministerul de două săptămâni. Da, îmi permiteți, am și o întrebare. Stați puțin, domnul Ionescu, că avem aici o dispută cu domnul Câțu și îmi face plăcere că a intervenit. Da? Citez dintr-un important politician. Măsuri pe care guvernarea liberală condusă de PNL trebuie să le adopte în primele 24 de ore. Demiterea conducerilor tuturor instituțiilor de stat. ANAF, ASF, CC, CNSP. Înghețarea tuturor programelor de subvenții. Asta este din dumneavoastră. Eu știu, domnul, da? Știu, domnul, și am spus, aceea era o guvernare liberală cu un parlament. Vă mai citesc una, da? Dăncilă trebuie să-i demită urgent pe Teodorovici, Vâlcov, Ghizdeanu, Socol, conducerea ANAF și toți secretarii de stat din MFP. Și sunt, deci domnul Ghizdeanu nu mai este, domnul Socol nu mai este, Teodorovici nu mai este, deci cam 80% din ce am zis acolo am făcut și facem în continuare. Dar, repet, aceea era o postare pentru guvernare liberală cu un parlament majoritar. În 24 de ore, cam 80% dintre ele. Domnul... Deci, și veți vedea că se vor mai face și multe de acolo. Am dat, veți vedea că în săptămâna următoare vor apărea și proiecte de lege pentru acele abominări, acele lucruri îngrozitoare din ordonanța 114. Și așa mai departe. Sunt domnul analist economic Valentin Ionescu dorește să vă adreseze o întrebare. Domnul Cățu, am o rugăminte la dumneavoastră. Vă rog cu prognoza să clarificați situația Fondului de Dezvoltare și Investiții. Știu că știți despre ce este vorba. Știu. Aveți un ordin comun cu plăți care se execută în termen de 10 zile și, de fapt, la prognoză s-a făcut selecția a sute de contracte și nu știu după ce criterii legale, că nu prea sunt clare. Da? E adevărat și acolo nu prea așa sumă nimeni. E adevărat, dar prognoza la mine este la Secretariatul General, dar știu despre ce este vorba. Eu cred că foarte mulți dintre cei care au făcut contracte în prognoza, când își vă dați seama că sunt împrumuturi pe care trebuie să le dea da, la trezorerie, da. Și pe care trebuie să vă dați înapoi cu dobândă, nu vor fi la fel de fericiți. Deci s-au bucurat că au luat banii aceștia pe criterii pe care nu mai ei le știu, dar sunt împrumuturi, nu sunt ca la PNDR. Stați un pic, că și aici e o problemă, adică s-a creat acest fond în paralel cu ceea ce exista deja în legislație, că ai și o companie națională de investiții, ai și programul național de dezvoltare locală. Acest FDI nu cred că va mai exista. Păi da, nu, de acord, de acord. Nu asta puneam în discuție, dar problema e că nu e atât o chestiune de abrogare cu privire la acest FDI, ci o problemă de tranziție, de norme tranzitorii, cum se gestionează perioada asta. Și aici, dacă îmi dați voi, acum, zilele acestea am fost ocupat cu rectificarea să facem decât situația și să punem, să oprim de fapt ce s-a întâmplat până acum și să încercăm să corectăm. Bugetul, veți vedea, pentru anul următor, o să vină cu mai multe măsuri și măsuri care vor încerca să atenueze din șocul pe buget al creșterii pensiilor și salarii, pentru că noi am spus că vom face acest lucru și vom respecta legislația de vigoare. La pensii știu că era pe lună, noiembrie, cam 6,5 miliarde de plată, 6.559 miliarde, aproximativ, cu angajamentul cu tot, și în decembrie la fel. Corect, și acești bani sunt în rectificarea bugetară, ei nu erau prevăzut prin bugetul inițial. Deci am spus că veți vedea la multe ministere bani de pensii incluși în această rectificare bugetară. Și la a rămas, știu că subvenția era per total pe asigurări de 18 miliarde, la pensii, numai la pensii 8,6 și 9,48 la pensii de serviciu, dar eu n-am înțeles ce au făcut ei astă vară când au ajustat cheltuiala la pensii. Acolo a fost o supraestimare a doua oară a veniturilor pentru a putea menține deficitul în 2017 doar pe hârtie. Și au amplificat acum deficitul acolo. Exact. Ceea ce această rectificare arată este că la începutul anului, și se știa de la începutul anului, că acest deficit va fi în jur de 4%. Și aceste lucruri există, aceste informații deja în Ministerul Finanțelor Publice. Doar că au fost ascunse prin supraestimare cu 2 puncte procentuale a veniturilor, 2 puncte procentuale din PIB a veniturilor. Voi avea și o conferință de presă după rectificarea bugetară și vă explica în detaliu tot ce s-a întâmplat. Mulțumesc, chiar este nevoie să știți, pentru că
se speculează și se manipulează cifrele, domnule ministru. Corect. Și vă rog să clarificați chestiunea asta în public înainte să vă duceți în Parlament, pentru că realmente PSD manipulează cifrele. V-am spus, transparență și predictibilitate. În România, politica fiscală nu trebuie să mai fie o sursă de volatilitate pentru piețe. Mulțumesc pentru intervenție, domnule ministru, da? Concluzia e cât se poate de clară. Se vor împrumuta cei de la putere, acum liberalii, pentru a plăti toate lucrurile astea și pentru a acoperi deficitul, domnule Peiu, și în continuare se guvernează cu oamenii PSD-ului. Vă rog. Era domnul Roman să mângâie ideea că nu știu cum se face de fiecare dată, ba am intrat pe pauză, ba a intrat. E bine că a intrat Florin Cățu să domnul ministru a explicat niște lucruri importante. Da. Eu vreau să fac doar o ultimă precizare. Este pentru prima dată când un ministru de finanțe în funcție, domnul Teodorovici, și un prim-ministru în funcție, schimbă legea ca să nu fie obligat să semneze sub proprie semnătură, să dea sub proprie semnătură datele atunci când vine cu bugetul în Parlament. Păi am văzut de ce. Noi am insistat foarte mult, pentru că este fără precedent, Noi de atunci am spus, măi oameni buni, vă jucați cu multe, dar nu cu bugetul. Veniți și puneți cifrele reale. Au fugit în permanență de acest lucru, au dat ordonanță că nu mai sunt obligați să semneze tocmai pentru a scăpa de răspunderea penală. Însă pentru noi a fost foarte clar că ei au construit un buget al minciunii. Îmi cer scuze și vă mulțumesc. Da. Haideți că avem, din păcate, niște informații de la PSD, trebuie să le mitraliem așa, să folosesc o licență jurnalistică. Fifor și Teodorovici pleacă, Viorica Dăncilă pleacă, întreaga conducere a partidului își va depune demisia mâine. Doamna Dăncilă va obține o funcție de senator, Teodorovici și Fifor nimic. Gabriela Firea este nou președinte executiv interimar al partidului. Marcel Ciolacu este noul președinte al Partidului Social Democrat și informația bombă este PSD. S-ar putea să se desfințeze în sensul că își va schimba sigla și numele, da? PSD își va schimba numele și sigla partidului, cel mai probabil, într-un proces de rebranding, da? De transformare cât se poate de totală în momentul de față. Deci un alt partid de stânga, cu altă conducere, cu alți oameni. Asta ar fi informația. Domnule Peiu, deci eu vreau revenind la domnul Câțu, da? Și pe aceea la problema de fond. Câteva chestiuni trebuie spuse. Ce se întâmplă acum nu este o noutate. Același lucru s-a întâmplat în 1996, același lucru s-a întâmplat în anul 2008. Și guvernul Văcăroiu era atunci în 96 și guvernul Tăriceanu în 2008 au făcut același cadou guvernului viitor. Adică l-au lăsat cu toate aceste probleme. În al doilea rând, trebuie spus că noi avem un mod deficitar de a întocmi bugetele de mult, de 20 de ani. Tot timpul, la începutul anului, se face un buget frumos care să dea frumos în poză, după care apar aceste rectificări care, până la urmă, aduc în pagină, transformă în lege poza realității. În al treilea rând, ca să ne facem așa o mică imagine despre ce se întâmplă. România are un PIB de vreo 1000 de miliarde de lei. Estimat. Că va fi 960, că va fi 1030. Din PIX crescut artificial. Da. Acest deficit de 4,1%, 4,3% care se vehiculează, este undeva la vreo 42, 43, 44 de miliarde de lei. Da. Deficitul ăsta, putem să spunem că este cu vreo 4-5 miliarde de lei mai mare decât ar fi fost dacă rămânea PSD-ul la putere, pentru că guvernul PNL a zis, eu voi plăti rambursările de TVA la termen, nu mai aștept. Nu mai fac escrocherii financiare, le mut pe anul viitor. Voi plăti PNDL-ul la termen, ca să nu mai curgă acele penalități de care vorbea domnul deputat Roman. Dar să nu uităm că la anul, la acest deficit se va adăuga 14 miliarde, am calculat, domnul Ionescu zice 17 miliarde, din aplicarea legii pensiilor. La 1 septembrie cresc pensiile cu 40%. Și încă 6 miliarde de lei din aplicarea legii salarizării unice a bugetarilor. Corect.
Ceea ce înseamnă încă 20 de miliarde, adică teoretic intră încă 2 puncte procentuale din PIB. Noi nu știm cât vor fi încasările, nu știm cum mai va mult fi PIB-ul. Pe dacă păstrăm oamenii PSD-ului la ANAF, o să fie bune încasările, pentru că acolo, domnule Peiu, acolo este mafia adevărată a României. Am înțeles. Băieții care protejează pe cereale, pe petrol, diferite chestiuni de contrabandă, contrafacere de produse. Administrativă să schimbăm această paradigmă și să creștem încasările bugetare cu atât de mult într-un an? Nu. Nu. Pentru că cu oamenii mafilor din evaziune care sunt în ANAF, n-ai cum să schimbi. Ce mai trebuie spus? Cu cât ai deficitul bugetar mai mare, cu atât te vei împrumuta mai scump. Da. Noi deja ne împrumutăm pe termen lung. Domnul Cât se spune că ne împrumutăm ieftin. Încă ne garantează dânsul. Nu cred că poate cineva să garanteze asta. Ne-a spus acum câteva minute. Pentru că bancherii ăia nu schimbă dobânzile de la o zi la alta. Poate îi convinge domnul Câțu că și el este bancher. La noi origine ne împrumutăm la cel mai ridicat cost din Uniunea Europeană, de două ori mai mult decât este următoarea țară de după noi, adică pentru Ungaria. Pentru că noi avem o economie care nu este sănătoasă și, de fapt, ăsta este cel mai important indicator. Pentru gradul de modul la ce nivel de împrumut. Dacă ai avea o economie sănătoasă, ți s-ar da bani ieftin, pentru că în lume, domnule Peiu, și știți foarte bine lucrul ăsta, sunt tone de bani lichizi ieftini, aproape cu dobândă zero. De ce luăm noi împrumutăm la 6%, noi, la 5%? Nu, la 4%. De ce luăm noi împrumut la 4%? Pentru că bancherii ăia care ne dau banii, care cumpără obligațiunile, știu că banii ăia se duc în pensii și salarii. Nu se duc în poduri, în căi ferate, spitale, în drumuri în care să producă să dezvolte ceva România, la un moment dat. Asta este problema de fond a României. Și din păcate eu înțeleg angajamentele politice ale multora, dar cred că nu, România nu își poate permite actuala legislație de pensii și de salarizare bugetară. Domnule Căpeiu, astea trebuie plătite. Da, nicio guvernare nu își va putea permite să... Acum ar fi o variantă tehnică și întreb pe domnul Roman, că este reprezentantul puterii, poate și domnul Goțiu va intra la guvernare imediat alături de liberal cei de la USR. Vă gândiți să prorogați? Adică să împingeți termenul. Nu în 2020 să se dea, nici în 2021, nu mutați așa pe 2024. Nu. Pe altă guvernare. Exclus acest lucru și am spus foarte clar și răspicat. Acum, apropo de discuția pe care a inițiat-o domnul Peiu, vreau să vă spun ceva. Am făcut o interpelare oficială domnului Teodorovici acum două săptămâni și l-a întrebat: domnul Teodorovici, spuneți-ne și nouă de ce ne împrumutăm mai scump decât Polonia, Ungaria, Bulgaria, tot ce e în jurul nostru. Ce credeți când răspunde domnul Teodorovici? Cu seninătate îmi spune domnul deputat: e adevărat, ne împrumutăm cel mai scump pentru că noi avem și cel mai mare deficit. Înțelegeți? Deci cât cinism. Adică duci țara, păi cine a dus acolo? Nu tu ai dus-o, măi, domnul Teodorovici? Evident, arunci în aer deficitul și păi răspuns cu seninătate: știți, la noi e o problemă de deficit. Păi cine l-a gestionat la măi, domnul Teodorovici? Cine l-a creat? Ca să închidem, bună precizare, l-a creat. Acum, vă spun foarte sincer că nu vom proroga și vom aplica. Întrebați cum. Sigur că va trebui clar să ne uităm la ceea ce înseamnă partea de cheltuieli materiale. Va trebui să ne uităm foarte clar... Și la salarii. Exact. Va trebui să ne uităm foarte clar dacă e nevoie ca cei 58.000... Numai o secundă, vă rog. Cei 58.000 de oameni care au venit în sistemul public în guvernarea PSD au venit acolo pe criterii de competență sau pe criterii de partid. Pentru că de unde vin eu cel puțin? Dom'le, au politizat într-atât de mult totul încât astăzi am mai dat de un caz care m-a șocat. Deci inspectorii școlari dădeau examen, bineînțeles, închipuit, având în bibliografie programul de guvernare al PSD. Deci, aveți o asemenea probă? Deci ar fi genial să facem și-l bifau așa cu căsuțe? Măsura 1 Dragnea, 1-2 punct Dragnea. Pentru un inspector școlar care vrea să fie inspector școlar în județ, el trebuie să știe programul de guvernare. Bun, foarte bine, au politizat asta, știm și noi. O chestiune, dar dumneavoastră nu depolitizați. De asta continuare țineți oamenii PSD-ului în funcție cheie. Stați liniștiți că se va face curățenie. Eu stau
foarte liniștit. De-abia văd ce faceți. Deci am avut treabă cu alegerile prezidențiale, începând de astăzi avem timp să ne ocupăm și de lucrurile astea. Și vă spun, ne uităm cu încredere spre ceea ce și dumneavoastră, și domnul Peiu, și domnul Ionescu parcă a spus, banii noi. Deci căutăm bani noi. Ne uităm foarte mult la resursele din Marea Neagră, pentru că acolo vorbim de resurse de 500 de miliarde de euro. Vorbim de ceea ce... Exxonul ne-a anunțat președintele Iohannis la celebra dezbatere, va pleca din România, lăsați da? Puțin, lăsați vinde puțin povestea. Lucrurile să vedeți cum se întâmplă. Lăsați puțin. Cum se întâmplă? 500 de miliarde de metri cub, nu? De metri cub, da. Nu. Deci, de, atenție, nu de acolo... 500 de miliarde a rezolvat România pe următorii 30 de ani. Ce vreau să vă spun este că acolo, dacă știm să gestionăm partea de tot ceea ce înseamnă venituri din redevență, venituri din exploatare, așa mai departe. Mai țineți oamenii PSD-ului pe la Transgaz, pe la Romgaz și o să vedeți ce treabă bună faceți. Haideți, Mănăstire, că mă nebuniți cu toți ăștia. Îi dăm pe toți afară. Stați liniștiți că îi dăm pe toți afară. Punem Rămășoag aici în direct cu telespectatorii că nu dați afară pe nimeni. 20 de miliarde. Punea domnul pe o chestiune foarte clară. Domnule, de unde vin? Să știți că ne gândim ca parte din acești bani să vină și de aici. Pentru că dacă nu aducem bani noi în piață, ceea ce înseamnă absorție mai mare de fonduri europene și bani care până acum nu circulă, că sunt tot aia care circulă așa în interiorul unui par, dacă nu aduci și alții... Îmi permiteți să vă dau contrareplica cu familia, că a spus cu familia. Păi de fapt asta e problema României. Nu trebuie să gestionăm cheltuielile, trebuie să găsim... când ai cheltuieli mari în familie, da, îți două variante. Fie tai cheltuielile, fie îți mai ai un job. Fie mai aduci mai mulți bani în familie, da? Dacă îți place un standard de viață bun, iar românii s-au obișnuit cu standardul ăsta de viață bun, în special în marile orașe, pe datorie, pe credit. Câte ajutoare sociale românii să plătesc la credite, România? Problema este de țară, ca într-o familie, repet, trebuie să găsim forme de a face rost de bani. Știți câte ajutoare sociale să plătesc la ora actuală în România? Câte se plătesc? Câte credeți dumneavoastră că se plătesc? Câteva sute de mii, nu știu. Deci, în total... Tot ceea ce, deci nu vorbim doar venit minim garantat, sub diferite forme de asistență socială, plătim, alta decât pensie. Exact, plătim peste un milion și ceva de beneficiari. În cazul venitului minim garantat, avem 220.000. Dintre care foarte majoritatea sunt apți de muncă, domnul Mănăstire, apropo de ce spuneați. Păi nu aveți sunt Ministerul apți Muncii? De muncă. Trimiteți inspecția muncii să vadă ce fac și rugat-o pe doamna muncesc, ministru. Eu am și rugat-o pe doamna ministru să trecem la o evaluare serioasă. Pentru că aici a fost o fabrică de generat oameni care au preferat să stea în aceste ajutoare sociale decât să muncească. La ora actuală, dacă mergeți la țară, un cioban nu mai găsești, dacă vrei un tractorist, dacă vrei, nu știu... Bun, și ce veți face? De unde mai faceți rost de bani? În afară de redevențele de la Marea Neagră, păi, gaze... Ia uitați-vă că bun, acolo vorbim de miliarde bune. Deci dacă vorbim... Vorbim, dar nu le puteți face într-un an, asta nu, e problema. Nu, dar trebuie la să le faceți... Să plătiți pensii și salariile, domnule Roman. Trebuie să ne facem vin, și noi planul. Cum să spun eu, vin ca destinul, vin regulat. De acord cu dumneavoastră. Dacă stați 5 ani, aveți cum. Deci, spunea domnul Peiu foarte clar, dar și aici trebuie făcut un plan multianual. Pentru că nu poți. Într-adevăr, mai întâi iei ce te arde. Și mai întâi te arde problema asta. Ca să o rezolvi asta rapid acum, n-ai decât o soluție din punctul meu de vedere. Reduci aparatul de stat. Deci reduci aparatul de stat. Adică dați oameni afară. Domnule, nu. Eu cred că acei oameni, ascultați-mă, acei oameni aduși de PSD, și vă repet, sunt 58.000 dat de Agenția Națională a Funcționarilor Publici, care, vezi, doamne, au dat toți examen și au promovat în guvernarea PSD. Și cum îi dați afară, că sunt funcționari publici, vă dau în judecată, vă iau banii în instanță, domnule Roman. Dacă vă uitați la companiile naționale și la societățile comerciale, eu la dumneavoastră în emisiune am avansat o cifră de 100.000. Pentru că am căutat să văd cât au umflat, de exemplu, o fabrică de armament din județul Alba. Au umflat-o cu... Stați că numai în București sunt vreo 28.000 la companiile... Deci dacă vă uitați, vorbim de 500 aici, 1.000 acolo, 1.500... Da. Deci oamenii ăștia au făcut prăpăd. Și atunci sigur că trebuie redus. Ce trebuie redus? În primul rând, cei care au venit pe pile trebuie să plece. Pentru că, dacă faceți un simplu calcul, la 100.000 de bugetari, la o cheltuială medie de 2.000 de euro, cheltuială salarială per bugetar,
o să vedeți că... Domnul Roman, dumneavoastră n-ați făcut, repet, am citit postarea domnului Câțu. Domnule, asta se poate rezolva în de ore, schimbăm pe ăla, schimbăm pe ăla, n-a schimbat nimic. Așteptările deci, dumneavoastră... Nu faceți nici măcar ce vă este la îndemână. Domnule, apoi să faceți marea restructurare a sistemului bugetar, 100.000 de oameni. Sunt justificate, însă vă rog să nu uitați că nu puteai să dai afară prefecții când tu aveai alegeri, nu puteai să te ocupi de alte treburi când am avut această chestiune. Este rândul domnului Gociu, bine, da, apropo de discuția asta, domnule senator, vă mai vine să intrați la guvernare cu PNL-ul? Când vedeți asemenea bombe? Să răspund și la prima întrebare, nu s-a discutat niciun moment la noi în partid de a nu plăti pensiile sau salariile. E o discuție care... Eu aproape un consens, n-am auzit pe cineva să aducă măcar în discuție acest subiect. Chiar dacă recunoașteți că au fost mărite artificial de PSD. Legat de ce spuneai și... Da, au fost mărite nesustenabil, dar e o obligație care există și în orice formulă de guvernare sau de susținere a guvernului PNL o susținem și mergem mai departe, pentru că până la urmă au și ei dreptul, l-au obținut, au muncit și ei și nici pe departe. Avem o problemă cu pensiile speciale, asta e o altă problemă. Legat însă de... Problema nu e în marile orașe pentru unde cheltuiesc acolo oameni. Acolo sunt și veniturile personale mai mari și deocamdată economia României se bazează pe aceste mari orașe. Dar legat de partea asta de împrumut și de dobândă asta mare, în toate analizele de risc ale celor care împrumută, apare un factor foarte important, factorul politic pe care le-au toți în calcul. Pe lângă partea de deficit, România a avut până acum și încă mai are, zic eu, să sper să se rezolve repede și acest risc politic, pentru că situația din România era cunoscută, faptul că în ciuda acelui vot de 4-6%, guvernul se delegitimase și mergea exact cum am spus pe cumpărarea voturilor. Păi, stați puțin, și atunci schimbarea... Cât se împrumută domnul Câțu săptămâna viitoare, că a dispărut PSD-ul. Nu mai este riscul politic. O să vedem cât se împrumută, nu. Problema e că cât vom face mai repede alegeri anticipate. Vine la cât s-a împrumutat. S-a împrumutat mai ieftin. Deci ultimul credit luat de Teodorovici a fost de 4,4 și s-a împrumutat cu 3,9. Între 4 și 3,9, vă rog. În momentul în care vin și alegerile anticipate sau alegerile la termen, în momentul în care va veni clar direcția care se vor duce, că vor crește investițiile și direcția spre investiții, și acest factor de risc o să se diminueze și cel puțin până când vor produce efectele acestei investiții. Trebuie să faci rost de bani. Vechea poveste, da? Asta e. Scurtă pauză comercială și continuăm, da, discuții extrem de interesante. Ministrul de Finanțe ne-a dat de înțeles că ne vom împrumuta și că se guvernează în continuare cu oamenii PSD-ului la Ministerul de Finanțe. Scurtă pauză comercială și revenim. Da, am revenit în direct, două subiecte. Discutam despre starea economiei cu domnul Valentin Ionescu, domnul Peiu, Mihai Goțiu și Florin Roman. Discutam și despre ce se întâmplă la PSD. Acolo lucrurile s-au tranșat. N-a mai fost neapărat o noapte a cuțitelor lungi, că ea a durat până la 11 noaptea. Dăncilă pleacă, Teodorovici pleacă, FIFOR pleacă. Gabriela Firea este președintele executiv interimar al PSD. Marcel Ciolacu, președintele Camerei, este președintele PSD. Și știrea bombă ar fi că cei de la PSD, din a noua conducere, Firea și Ciolacu, se gândesc să desființeze PSD-ul, să înființeze un alt partid, un alt brand politic, o altă siglă, o altă poveste. Cum comentați această informație? Deocamdată o luăm cu titlul de inventare, e informație din zona PSD. Ar fi bine pentru spațiul politic a PSD să-și dea un obște sfârșit? Nu știu dacă asta rezolvă ceva pe fond. Nu știu cine se pronunță în domeniul comunicării și al brandingului. E clar că nu ai o schimbare de fond. Vedem oamenii care sunt la vârf, cei care ar veni și ar schimba, cei care acum conduc, că nu pot să le spun vechea gardă, că sunt aceiași care au avut dispute între ei, unii au fost mai aproape de putere, acum vin cei care
oarecum au fost oropsiți de Liviu Dragnea, gen domnul Ciolacu sau domnul Bădălău, care a avut așa o poveste de dragoste și iubire. A fost și vicepremierul României. Dar a avut, deși domnul Ciolacu și domnul Bădălău au avut perioade de-astea de opoziție internă, după care au fost recompensați cu funcții. Faptul că schimbi un nume, că a mai fost și PDSR, la un moment dat... FSN, nu știu, mai tai un trandafir, mai scot niște spin de acolo, tot același a luat rămâne, nu văd ce ar schimba asta pe fond. Să-i văd dacă într-adevăr vor o schimbare, să-i văd că votează în Parlament alegerea primarilor în două tururi de scrutin și a președinților de consilii județene în două tururi de scrutin, și atunci pot să zic că într-adevăr există o schimbare și se gândesc și la cetățeni și la dreptul lor. Legile care vor fi cel puțin până la alegerea la termen sau anticipat, acolo vom vedea dacă într-adevăr există sau nu o schimbare cât de cât de optică, așa că schimbăm... Păi stați puțin, doamna Firea este președinte executiv, credeți că este interesată de votul în două tururi? Păi... să nu ia. Atunci o să ăsta, da? Avem răspunsul foarte clar dacă se schimbă ceva și pe fond sau nu. Dacă ne uităm la oamenii de care ați pomenit că vor conduce PSD-ul, nu cred că e vreo mare schimbare sau vreo mare lumină, adică Ciolacu și Bădălău. Hai să fim nu, Bădălău a refuzat orice funcție. Doamna Firea este președinte executiv. Acum la Secretariatul General o să vedem cine o să, mai oprește cine o să vină. Căldura în București în vreo trei sectoare și s-au gândit mult. S-au gândit mult și cu asta. Să dea liberalii, să dea liberalii bani acum de la guvern. Doamna Dăncilă a plătit o parte din facturile pe nu neglijați puterea financiară a doamnei Firea, care este cel mai mare furnizor de publicitate. Cel mai mare furnizor de publicitate. Mai ales pentru renovarea de clădiri și alte angarale. Apropo de buget, că este important, gândiți-vă că Bucureștiul este cea mai prosperă zonă din România. 160% PIB pe locuitor față de media Uniunii Europene. L-am auzit pe Isărescu. Suntem la nivelul Berlinului și m-am speriat. Dar eu mă uit aici pe geam în centrul Bucureștiului că nu seamănă deloc ca Berlin. Eu nu știu de unde vin poveștile astea și la lui Isărescu, sincer. Peste Berlin, peste Madrid și peste... Domnule, dar uitați-vă pe geamul studioului nostru. Vi se pare că suntem la Berlin și suntem în centrul capitalei României. Vorbim de PIB pe locuitor, dar... Ascultați-mă, și cu toate acestea, guvernul României a luat din bugetul României de curând 100 de milioane de euro și i-a dat, în subvenție. Și i-a dat acestei zone atât de bogate, 160% din media Uniunii Europene, că toată România e la 65% medie, i-a dat 100 de milioane de euro subvenție de căldură. Deci, cum să funcționeze o țară ca asta? Cum ar fi ca America să subvenționeze New York-ul? Da. Cum poate să funcționeze o astfel de țară? Uite, azi că funcționează, domnule Roman. Da, mă gândeam la echipa asta, cred că mai lipsea Ion Iliescu și era rebranduire totală. Nu poate fi, e foarte clar că aici e o luptă între ei, au dat o poviorică jos să vină să pună ei. Că lucrurile se știau foarte clare și de altfel asta a fost și miza lor în alegerile astea prezidențiale. Ei știau că vor pierde. Dar aveau nevoie foarte clar de un rezultat foarte bun. Dacă era 40%, rămânea Viorica cu Gașca. Ei a făcut sub 35%, vine noua Gașca. Miza a fost ca doamna Dăncilă să intre în turul 2, iar s-au întrebuințat pentru lucrul ăsta și, în practic, după aceea în turul... S-au întrebuințat... În turul 2 n-au mai tras așa pentru de că, pentru că băieții ăștia, gen Paul Stănescu, gen Ciolacu, oamenii care știu politică, s-au uitat pe măsurători și au văzut că i-au făcut un joc de ăsta pervers politic, adică au tras să arate ei cât sunt de pesediști, pentru că știau că n-au nicio șansă. Dacă simțeau că e vreo problemă, că Dăncilă are o minimă șansă asta, stați ușor că o lăsau așa mai... Iar acum vin și scot pieptul în față și spun, băieți, noi am tras, noi suntem buni pesediști. Da, tu fii fortu în viața ta, ce ai făcut? Că tu pe la Radă ai mâncat doar bătaie, pe unde la ai fost... La Craiova n-a avut curaj să te exact, la Craiova... Da, așa s-a inventat Olguța, că n-a avut ăsta curaj. Teodorovici cu Tulcea. E ok, Tulcea a tras, dar e un județ mic, nu contează necoația. Acest scor rușinos pentru doamna Dăncilă i-a pecetuit cariera politică astăzi, 25 noiembrie, o carieră începută sub zodia lui Liviu Dragnea, adusă
doamna Viorica Dăncilă de la Bruxelles, după 9 ani de stat în Parlamentul European, a ajuns președintele PSD, având evident în buzunar funcția de prim-ministru. Și, repet, apropo de istoria recentă, toți acești lideri care preiau acum PSD au fost alături de doamna Dăncilă la nominalizarea pentru a candida la președinția României. Cred că au fost alături de doamna Dăncilă și când a ajuns președintele PSD la Congres și, evident, în buna tradiție PSD-istă, i-au încheiat cariera politică a doamnei Dăncilă, care, atenție, nu are niciun fel de funcție. Dânsa merge direct acasă, își va negocia sau și-a negociat, se pare, o funcție de senator când or să fie alegerile parlamentare la termen sau anticipate. Acum de văzut dacă se vor plăti aceste datorii, dacă doamna Dăncilă chiar va ajunge senator al României. Se merge, deci, la soțul ei, la Petrom, cu 8.000 de euro pe lună. Deci, oricum, PSD, suficient, deci, Partidul Social Democrat nu își poate schimba denumirea cu câteva luni înainte de alegeri. Asta ar fi o eroare, mai ales că are și un electorat destul de conservator, adică lumea trăiește inerțial cu amintirea lui Iliescu, cu amintirea unor lideri vechi de partid, Năstase și așa mai departe. Și cei care cât de cât avem o experiență politică știm că într-o campanie contează notorietatea, asta e prima fază pe care trebuie să o depășești și după aceea încredere, faza a doua, faza a treia este sprijinul la vot. Deci sunt trei faze peste care tu trebuie să treci și mă îndoiesc că cineva riscă. Pe unde s-a oprit doamna Dăncilă? La notorietatea a avut, că a doamna, fost ministrul României. Nu, nu, eu mă refer acum ca să vă răspund la întrebarea pe care ne-ați adresat-o tuturor aici, dacă se face o rebranduire. Eu sunt sceptic în privința asta acum, că este risca în politic. Ori ținta lor este tocmai să să își păstreze puterea la nivel local. Asta e prima. A mai fost un partid, da? Se numea Partidul Democrat Liberal, care tot așa s-a gândit în 2012 să se rebranduiască. Era altceva. Le era rușine de numele PDL. Stați un pic, și nu să facă 20%, au făcut 12%. Stați un pic, da, nu. A fost o altă situație. El a fost și un partid sprijinit de domnul Băsescu, dacă ne aducem aminte. Jocurile erau cu totul diferite atunci și pe alt tip de relații, pe alt tip de suport. Acum PSD este în opoziție. Chiar îi convine această situație pentru că ar vrea să repete ceea ce s-a întâmplat în 2016 și e foarte bine păstrat și de la 1 ianuarie începe jocurile. Deci eu nu subestimez deloc acest partid. Este extrem de nociv pentru România și nimeni nu trebuie să subestimeze acest aici partid. Totuși aș sublinea faptul că acel 34,1 nu este scorul PSD-ului ca și partid. Aici sunt și voturi care au venit și din zona electoratului lui Ponta pro-România și de la Mircea. 30-31% e scorul PSD. Nu este. Nu. Noi trebuie să privim cu mare atenție scorul. Mulțumesc pentru prezență, domnilor. Așadar s-a încheiat și epopea de la PSD fără mare scandal, pentru că era de așteptat. Unii spuneau că va dura această criză de leadership, de preluarea puterii în forță la PSD. S-a încheiat în această seară. Mâine se vor face anunțurile oficiale. Avem nouă conducere la PSD. Avem un nou guvern liberal deja de 2-3 săptămâni. Așadar, avem o scenă politică deja ocupată, despre care putem să vorbim și pe care putem să o analizăm. Mulțumesc, domnilor, pentru prezență. Urmează Lumea lui Banciu, rămâneți pe B1 TV. Noi ne revedem mâine, ora 21. O să fie o săptămână plină de lucruri extrem de interesante. Mulțumesc că ne-ați urmărit. Numai bine!